Mă numesc Sibylle Hüttemann-Bocker, am 60 de ani și sunt președinte a Asociației Steaua Speranței din Alba Iulia. După Revoluție am venit în 1990 aici în România cu ajutoare. Noi am văzut atunci reportaje la televizor despre situație groaznice aici a copii străzi, în spitale și în casa de copii. Și așa că ne-am decis spontan să venim aici să ajutăm cu donație, cu alimente, cu mâncare, cu ce am putut să aducem. Între timp, un prieten al meu a făcut un reportaj în București despre copii din Gara de Nord și a luat legătura cu mine și m-a rugat dacă nu pot să mă duc acolo să văd cum e situația și dacă nu pot să facem un proiect pentru copiii aceia. No, și așa a fost, ne-am dus în 2009, la sfârșit de 90 la București și am văzut situația care a fost atunci în Gara de Nord, a fost crunt pentru noi, a fost nicio imagine. La televizor a putut să arate realitatea de fapt care a fost copii drogați în jurul gării, dormea în canalele, groaznic. No, și asta pentru mine cred că a fost momentul click din viața mea, când am simțit asta este ce vreau să fac și pentru copiii aceia vreau să fac ceva. No, și după am stat aproape un an acolo, a venit momentul în care noi a trebuit să luăm o decizie sau facem aceea lucru mai departe în gara sau încercăm să oferim la copii o reintegrare socială. No, și dați seama, acum 32 de ani am venit cu 60 de copii din Gara de Nord cu trenul aici la Alba Iulia. Ne-am dus mână de mână cu ei la Hotel Transilvania. Acolo sus a fost cazați, așa, și așa a fost venirea noastră aici în Alba Iulia. Copiii am înființat o asociație pentru că, bineînțeles, tot a trebuit să aibă și un cadru legal și am început să construim un camin pentru ei, împreună cu ei, după care copiii au început să meargă la grădiniță, la școală și am început o viață cât de cât normal ca într-o familie cu ei. Am făcut cu copii împreună plimbarele, ne-am făcut multe spectacole, am fost cu copii în Germania, din Germania practicanți au venit aici, au lucrat cu copii aici, am făcut o piesă de teatru, am încercat să dezvoltăm inclinația lor de către artă, să exprime ce doresc ei să facă în viața și am încercat întotdeauna să educăm pe ei în așa fel să au o coloană vertebrală, să exprime părerea lor și să stau pe picioarele lor în viitor. Eu cred că noi am acordat foarte mare încredere în copii și am susținut pe copii în orice situație din viața lor. Am oferit să facă o școală, să facă o grădiniță, să facă o școală, am stat lângă ei la orice decizie, am susținut și așa că am avut niște copii care au avut rezultate extraordinare. Sunt copii care au terminat facultate, avem copii care au familie cu copii, avem copii care sunt la rândul lor părinții care stau în străinătate, care lucrez, care au o meserie bună și care s-a reintegrat în societate și care a devenit foarte pe picioarele lor și trăiesc viața lor zi de zi frumos și mulțumit și îs împliniți.
Oh, e un halat! Ia să vedem, e bun? Exact ca în visul meu. Eu am visat că să fiu doctor. Hai să vă arătăm cum e. Numele meu este Mircea Nicolae Ordean și sunt unul dintre copiii care au crescut la Asociația Steaua Speranței din Alba Iulia. Asociație care a fost construită, să spunem așa, de soții Huteman, Sibile și Ovidiu. Ei au fost pentru mine părinții care au fost sprijin în toată dezvoltarea mea și în toată creșterea mea, încă de la vârsta de 4 ani, de când am ajuns la asociație, până în prezent. Într-adevăr, am ieșit din asociație la vârsta de 24 de ani. Au fost oamenii care m-au sprijinit în tot parcursul vieții mele, începând de la partea, să spun așa, profesională, totodată inclusiv în partea de hobby. Fiind copil, îmi plăcea foarte mult să joc fotbal, m-au susținut inclusiv pe partea asta, dar în momentul când a fost momentul să iau o decizie între hobby și partea profesională, ei m-au susținut foarte mult în a continua pe partea profesională și pentru a reuși în viață trebuie să învăț, trebuie să mă dezvolt, astfel că am renunțat la acel hobby și am continuat cu studiile, am terminat o facultate, ulterior un master și într-un final și doctoratul. A fost sprijinul meu din spate, deși eu am plecat de la vârsta de 24 de ani, am 33 acum, am ajuns cadru universitar, sunt conferențiar universitar doctor la Universitatea 1 decembrie din Alba Iulia. Și în zi de astăzi eu am o strânsă legătură cu ei, păstrez legătura aproape. Acum nu poți, e aici, e în interiorul meu, e în sufletul meu această perioadă a vieții. Ei sunt în sufletul meu, astfel că nu voi putea niciodată să uit de unde am plecat, să nu uit unde am crescut și credeți-mă că o spun cu mândrie. Niciodată nu m-am ferit să spun că am crescut într-o astfel de asociație și totodată cu mândrie vorbesc despre cei care au crescut și au construit această asociație. Numele meu este Huteman Boca Ioan Ovidiu, sunt soțul doamnei Huteman Sibile. Sunt unul din fondatorii Asociației Steaua Speranței și m-am implicat de foarte mulți ani în activitatea socială, ajutând-o pe soția mea, care era din Germania, venise în România cu o mentalitate occidentală, total opusă de ceea ce a găsit aici și așa am ajuns să lucrez ajutând-o în domeniul respectiv. Cât despre tot ce s-a întâmplat în anii trecuți, au fost ani foarte grei, cu muncă foarte multă, dar rezultatele au fost finale nemaipomenite, copiii fiind unii dintre cei mai frumoși și cei mai isteți, mulți dintre ei ajungând în funcții foarte bune, terminând studii superioare, iar cei care nu au terminat studiile superioare, facultăți sau așa mai departe, au terminat profesionale, sunt încadrați în câmpul muncii, în diferite țări ale Europei, în care o duc foarte bine și mă pot mândri cu ei pentru că nu am avut niciodată probleme din cauza lor. Indiferent ce au făcut, au muncit, știm că numai prin muncă se poate câștiga onoarea, plăcerea de a trăi și satisfacția noastră este de nu știu câte ori mai mare, pentru că nu mulți pot fi, nu multe persoane din România pot avea aceea satisfacție pe care o am eu. Cu un copil care sufla în pungă în Gara de Nord acum 30 de ani, acum să vină dintr-o țară străină și să-mi spună hai să bem o bere, Ovidile, că dacă nu erai tu, poate nici eu nu mai eram sau așa mai departe. Sunt mândru de ei și sunt mândru și de ceea ce am făcut și aș face oricând chestia asta în continuare. În timpul pandemiei
Noi am luat decizie să ducem pe toți copiii la Baia de Arieș, acolo avem o casă de vacanță, pentru că este o grădină foarte mare, copiii au putut să iasă afară, nu a fi fost închis, pentru că n-am știut atunci ce ne așteaptă cu pandemie. Și așa că în timp la copii s-a creat dorința tot mai mult și mai mult să rămână acolo în Baia de Arieș. E un loc mult mai restrâns și frumos și au și posibilitate de școală și de toate. Și în același moment, bineînțeles, a rămas aici spațiu de la a fost camin gol și așa că am luat decizie să dezvolt fiica mea, Isabela, ideea de să îngrijești adulți cu disabilități psihice. Dacă s-ar fi iau încă o dată de la început, cred că da. Adică da, am fi făcut același lucru încă o dată, normal. Eu cred că o chestie din asta să faci odată în viața ta și faci. La mine tot ce am făcut mai mult din burtă. De multe ori probabil fără prea mult cap, dar am făcut fiindcă am vrut să fac și ce am făcut bine, zic eu. Cu toate a fost foarte, foarte greu, mai ales eu am revenit în Germania cu anumită mentalitate și ca femeie, într-o absolut altă lume. S-a schimbat foarte mult în cursul anilor și aici, dar a fost foarte, foarte greu, dar a fost și foarte, foarte frumos și am avut o viață foarte împlinită până acum și sper va merge și mai departe, așa. Datorită pasiunii mele pentru psihiatrie, am avut o discuție cu mama mea, în urma căreia am luat o decizie de a înființa un centru de îngrijire și asistență pentru persoane adulte cu dizabilități, ca să-i pot continua munca și să merg mai departe cu asociația creată de ea. Centrul de îngrijire și asistență pentru persoane cu dizabilități Steaua Speranței s-a înființat în anul 2021 printr-un acord cadru semnat cu Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului ALBA. În anul 2021, în luna decembrie, am primit 50 de beneficiari bolnavi psihici de la Centrul de Recuperare și Reabilitare Neuropsihiatrică Galda de Jos. În prezent, avem un număr de 49 de beneficiari în centrul nostru de îngrijire și asistență. Centrul nostru oferă servicii de îngrijire și asistență de cea mai înaltă calitate, având o echipă de profesioniști formată din psiholog, kinetoterapeut, terapeut ocupațional, asistenți sociali, asistenți medicali, îngrijitori, infirmieri, bucătari, ajutor de bucătari și șofer în caz de deplasare. Centrul nostru deține spații special amenajate pentru fiecare specialitate oferită de specialiștii noștri. Sală de kinetoterapie, dotată cu toată aparatura de care are nevoie kinetoterapeutul nostru pentru a desfășura activități fizice cu ei, cabinetul psihologic unde beneficiarii pot beneficia de consiliere psihologică, cluburi de socializare unde se desfășoară și activități de terapie ocupațională, dansuri, muzică, jocuri, pictură, colorat și multe alte activități desfășurate de către terapeuta ocupațională. O, ce feste minunată, lângă vista îmi se arată, cerul străluceau, îngerii veneau, pe-o rază curată. Părerea mea este că după orice diagnostic, chiar și după cel de boală psihică, există viață. Bună ziua! Ce faci, Constantine, dragă? Ce faci, bine? Da. Simți că cineva vrea să te necăjească, să-ți facă rău, să... Parcă așa povesteam noi la un moment dat.
Nu mai știu, domnul doctor, că toți ține la mine aici. Toată lumea te iubește. Da, toată Păi lumea mă vezi, iubește. asta este natural, adică e Da. normal să simți așa, că toată lumea Da. își dă interesul ca tu să fii bine. Da. Domnule doctor, spuneți-ne, vă rugăm, ce v-a determinat să alegeți psihiatria? Păi, cred că în medicină, în general, specialitățile au și o importantă componentă vocațională. Așa cum în viața de toate zilele și alte meserii, să zic, au componentă vocațională. Pur și simplu am simțit că mi se potrivește ceea ce fac. Mi-am dorit de când mă știu să fac lucrul ăsta, cu toate că probabil nu întotdeauna am știut, sau cu siguranță n-am știut la o altă vârstă ce înseamnă de fapt psihiatria. Le înveți pe toate pe parcurs. Deci, cumva rezumând, e vorba de ceea ce am simțit eu că aș face foarte bine, ceea ce am simțit că mi se potrivește, așa cum, cu același respect, înțeleg un coleg care optează pentru a fi chirurg, altul pentru a fi pneumolog sau mai știu eu ce altceva. Pur și simplu am simțit că asta îmi doresc, pentru că cred că, sau cel puțin mă străduiesc să fac cât mai bine. În esență vorbim de o pierdere, să spun, a relațiilor corecte pe care un om cu o boală psihică o are cu tot ce înseamnă societate, familie, mediu profesional. Sigur, le putem detalia, sunt capitole mari de patologie. În esență este vorba de reducerea acestor a semnificației și a importanței relațiilor de funcționare în mediul lui de viață. Vorbim despre așa ceva. Putem detalia, sigur, sunt oameni care conștientizează boala psihică, alții care, dimpotrivă, pierd testarea corectă a realității, ceea ce împarte, de fapt, psihiatria în cele două mari capitole, ca să spunem așa. Dar, în esență, așa cum un alt bolnav este invalidat, să spunem, de o fractură sau de o altă problemă de sănătate și nu poate funcționa într-un anumit fel, bolnavul psihic își întrerupe modul de a relaționa, de a funcționa în general, dar pe un palier mult mai larg decât ar face un bolnav somatic. În esență, cam despre asta este vorba, adică de o modificare a parametrilor generali de funcționare în relație cu tot ce îl înconjoară. Există viață după diagnosticul de boală psihică? Cu siguranță că există. Asta este și menirea noastră, ca medici, în general, de a oferi speranțe foarte, foarte, foarte pertinente și îndreptățite în momentul în care avem un diagnostic. Există viață după boală psihică, așa cum există viață și după o boală somatică. Ideea de recuperare a bolnavului psihic ocupă în momentul ăsta primul loc în lume, adică se merge pe reinserție socială, profesională, în măsura în care, desigur, diagnosticul și terapiile care se fac în acest moment ne dau din ce în ce mai multe speranțe. Vedem ce se întâmplă, oamenii pot funcționa foarte bine, impactul social este din ce în ce mai bine suportat în general și posibilitățile de reinserție, de readaptare, chiar dacă asta pot să însemne și schimbarea profesiei uneori, a locului de muncă, să spunem, oferă o gamă tot mai largă de alternative, ca să spun. Bineînțeles că există, tratamentele sunt tot mai performante. Vreau să vă spun că ceea ce se întâmplă în România se întâmplă peste tot. Folosim medicație de ultimă oră, să zic, așa cum se întâmplă și în țările mult mai dezvoltate decât noi, dar chiar suntem la același nivel în sensul posibilităților. Și rezultatele, eu zic că se văd. Sunt o mulțime de oameni care funcționează, care își mențin relația cu familia în condiții foarte bune, care reușesc să funcționeze cu un suport. Noi aducem prin medicație și prin modalitățile noastre de terapie exact
segmentul care lipsește pentru ca funcționarea lor să fie optimizată. Deci răspunsul este da, există și ne bucurăm că putem să contribuim cât mai bine, în măsura în care, sigur, ne străduim la obținerea acestor obiective. Mă numesc Sipșan Laura. Pasiunile mele sunt sportul, rugăciunea, pictura, dar cel mai mult îmi place rugăciunea și restul se adaugă. Da, se adaugă la Dumnezeu foarte bine, pentru că, într-adevăr, că se vede ceva în jurul meu. Îmi alteră pictură. A fi bolnav cu nervii e o povară. Te doare capul, nu ai o stare de neliniște, dar cum am putut, le-am dus pe toate. Prima oară când am intrat în spital am simțit rău, dar pe măsură ce am înaintat, indiferent ce spital am fost, boala s-a mai ameliorat, câte un pic. La 19 ani la alba mai rău, pe aceea, când am fost intrat la Galda, 30 ceva de ani, 31 de ani, nu așa de greu, și acum la 55 deja mă simt ok, dar nu pot duce mai decât în spitale, în afară mă sper. Mă numesc Nicoleta Bruja, am muncit 2 ani ca și librar, m-am calificat ca și librar în Republica Federală Germania. Am muncit 2 ani în această meserie, după care m-am îmbolnăvit foarte tare. Am suferit de confuzii extraordinare timp de 14 ani. Nu venea să cred că persoanele care mă înconjoară sunt aceleași. Mi se părea că sunt diplomați prin alte state. Nu înțelegeam cum se poate întâmpla așa ceva și mi-a trebuit 14 ani ca să-mi dau seama că așa ceva nu e totuși posibil, că eu sunt bolnavă și trebuie să insist că eu sunt bolnavă. Vedeam atâtea diferențe de la o zi la alta la persoanele pe care le vizitam, că mi se păreau că sunt alte persoane. O acuitate atât de mare, la tot ce se întâmpla în jur, încât confundam lucrurile. Confuzia asta a fost cumplită, sper să nu mai sufăr niciodată. Se pare că boala psihică se definește ca un interes prea mare pentru ceva. Dacă ai un interes prea mare pentru ceva, te poți considera bolnav psihic, asta e părerea mea personală. Am avut o activitate, tocmai am terminat-o, cumva de terapie ocupațională, mergând și spre zona asta, legat de faptul că oricum se apropie venirea Crăciunului și m-am gândit că ar fi bine cumva să începem deja să intrăm în atmosferă. Am zis să facem niște felicitări prin care ei să-și scrie un mesaj pe care să-l adreseze familiei. Am înțeles. Consider că aceste activități sunt importante pentru beneficiari? De multe ori, astfel de activități, deși pot părea copilărești poate pentru unii că, da, le-am dat să deseneze brăduți și niște globuri, ele au un efect benefic pentru că, din punct de vedere psihologic, contribuie la ventilarea emoțiilor, la detensionare, le dă o stare de relaxare și chiar îi ajută pe mulți dintre ei să își exprime sentimentele pe care altfel nu și le pot exprima. Apreciez foarte mult și cred că ăsta a fost motivul pentru care am ales să vin să mă alătur echipei tale, Iza, pentru că am observat cu câtă generozitate și cu câtă răbdare te apleci asupra acestor bolnavi, câtă muncă depui și efortul și implicarea care pe mine m-a uimit de-a dreptul. Și consider că atunci când faci ceea ce îți place, poți să zici că nu muncești nicio zi din viața ta. Și mergând pe acest principiu, care era și al meu, am simțit că rezonez foarte bine pentru că a fost exact același principiu pe care l-am văzut și la tine. De asta tot ceea ce facem și ce ne propunem să facem și de acum încolo, pentru că știu și noi am discutat și ai foarte multe planuri și multe proiecte pe care vrei să le punem în funcțiune, consider că o să ajute foarte mult. Și dacă ne întreabă cineva dacă există viață după un diagnostic de boală psihică, eu le-aș răspunde categoric că există, doar că acești oameni au nevoie de susținere și suport. Și cred că părerea ta pe care aș vrea să mi-o spui și tu... Aceeași părere am și eu, că da, există viață atunci după putem să mergem mai departe. diagnosticul de boală psihică.